Doamne Iisuse Hristoase, ajută-mi ca astăzi toată ziua să mă leapă de mine însumi, că cine știe din ce nimicuri mare vrajbă am să fac, și astfel ținând la mine, te pierd pe tine. Doamne Iisuse Hristoase, ajută-mi ca rugăciunea preasfânt numelui Tău să-mi lucreze în minte mai repede ca fulgerul pe cer, ca nici umbra gândurilor rele să nu mă întunece, căci iată păcătuiesc în tot ceasul. Doamne, cela ce vin taină între oameni, ai milă de noi, că umblăm împiedicându-ne prin întuneric. Patimile ne-au pustină pe ochiul minții, uitarea s-a întărit în noi ca un zid, împietrind inimile noastre, și toate împreună au făcut temnița în care te ținem, bolnav, flămând și fără haină. Și așa risipim în deșertăciune zilele noastre, umiliți și dosădiți până la pământ. Doamne, cela ce vin taină între oameni, ai milă de noi. Pune foc temniței în care te ținem, aprinde dragostea Ta în inimile noastre, arde spinii patimilor și fă lumină sufletelor noastre. Doamne, cela ce vin taină între oameni, ai milă de noi. Vino și te sălășulește într-un noi împreună cu Tatăl și cu Duhul, precum ai zis, că Duhul Tău cel Sfânt se roagă pentru noi cu suspine negrăite, când graiul și mintea noastră rămân pe jos, neputincioasă. Doamne, cela ce vin taină între oameni, ai milă de noi, că nu ne dăm seama ce nedesăvârșiți suntem, cât ești de aproape de sufletele noastre și cât te depărtăm prin micimile noastre, ci luminează lumina Ta peste noi, ca să vedem lumea prin ochii Tăi, să trăim în veac prin viața Ta, lumina și bucuria noastră. Slavă Ție! Amin.